Hai că mai fac ceva dacă foarte bine. Să uitați tuturor și mi-am găsit la un nou episod, mă rog, la primul episod de Brawl Stars de pe canalul numărul 145 de milioane și avem 500 roburi pe care tocmai le-am cumpărat pe mine și ceva de puncte. Super Rick. Super Rick. Epic. Super Rick. Rick. Mythic. Ok. Ca să ne înțelegem 2 secunde, nu prea mai fi nimic aici. 40 de puncte. Să mă uitați. Well, nu. Dacă vă întrebați, da, e punctul meu. Dacă vă întrebați de ce am început cu 10.000 de trofee, băi, da, nu am spus pe asta. La fel, hai să ne jucăm cu... Nu m-aș juca... Frank? Nu. Hai să jucăm cu Frank. Looking for a snack. Let's do this! Certified lifesaver. Stand back. Trained professional here. Ne-am salvat de pe... Hai anterior. Oare? Rocking the bougie Bayou aesthetic. I can't even. Sunt prost, ok? Nu mă judecați. În schimb... No, bro, are power infinit? Nu are decât power 11. You just wouldn't listen. Vezi că e mișto? Chiar e mișto, Buzz. Buzz from Buzz House. Easy win. Bă, ce mă enervează copilul ăsta, frate. Am 6 la sta în loc, mă rog, la 7-lea. S-am deschis pe primul înainte de episod. Aoleu, ce vreau sunt, ok. Ce trebuie să fac, ce trebuie să fac, ala. S-a schimbat brawlerul ăsta, că nu mă descurc deloc cu brawlerul ăsta. Hai să... And beyond. Buzz Lightyear at your service. Ia să-i sigur la modul ăsta. Greetings. I'm Buzz Lightyear. Turbo boost activate. Și mai puțin damage. Pentru că da, de ce m-ar avea. Nu știu dacă nu fac un disparat ea. To infinity and beyond. Cum ar fi să filmez episoade să am microfonul pornit. Aoleu. Da, well. N-a plecat. Ok. Ho! Bă, nu știu dacă mă înjur până acum. Frate, am înjurat. Dacă am înjurat, e clară situația. Încerc doar să accesez cât mai mult posibil. O să mă uit după aia pe episod. Ca să știu sigur dacă am înjurat sau nu. Și n-am spune că da. Trebuie să editez. Păi ce ai făcut, buștere? Edgar. Mai destul de enervant, Edgar.
Dar e și 8. Stați să vedeți aici, să vedeți aici win. Eu veri n-aș vrea să... O să se afle oricum cine naiba sunt. Mai mult aș căre cât e. Ok, chiar. Este aici. Când era să mă bată cu hyper-ul? My mission's complete. Da. Roger that. Ok, nu s-a cam terminat din păcate. Și e posibil ca Jinx să nu fi murit în ultimul episod. Pentru cei care nu știți serialul, vă recomand să vă uitați, îl găsiți oarecum gratis și pe internet. În primul episod cred că e gratis pe net. Primul episod în sezonul 1. Cred, nu știu sigur. I'd call that a success. My mission's complete. Piper. That's my whistle. Perfect. Piper poate face niște scheme cam enervante. Stupid suit. To the rescue. You just wouldn't listen. Și totuși am bătut-o. Mai asta și un pic. Nu pot să deschid asta. I'm gonna have to light you up. Don't touch my floaty. Ce mă frate. Batteries are fully charged and ready to go. Nu știu ce mă lasă. Zece trofee. Asta înseamnă un win. N-aș vrea să fac episodul foarte lung, foarte 5 minute. Și o să fac și un intro. Fac probabil. Doar probabil, nu știu sigur. Dar intro-ul voi face eu cumva. Shay. What? Ok. Măcar acum știu unde nava se duce. Full dreapta. Acolo e. Ba nu. Da, păi n-ai mă ce să-i faci. Că asta știe scheme. Wow. Back on the grind. Asta a fost frumos. Boom. Easy win. Nu prea cred. Nu ești nebun? Back on the grind. Mamă, stai așa un pic că acum are crău. Great, now everyone hates me. Nu știu ce a fost cu tipul ăsta, a jucat un meci și după aia s-a lăsat. Care m-a cam tot aia. Am primit cât 8 trofee. Oh my god, hai. Primim coinul și primim și asta. Cum se cheamă, frate? Star.
10 minute de video în care cel mai probabil să fiu mut. Mamă, ce n-aș vrea să fiu pe mut în clipa asta, dar nu știu dacă sunt mult că nu pot să văd. Ok. Dacă am scăpat acolo. Crede, eu fac și beat-uri. Fac beat-uri și... unele mie saltele. Și vreau să-mi pun un beat în intro. Mă rog, partea unui beat într-un intro. Nu știu dacă neapărat la episodul ăsta, dar probabil la un episod are hyper-ul. Ori hyper-ul, ia să-mi pușăm hyper-ul, ia să-mi picăm. Super hyper. Da, tati. Hai mă, dă-ți super, hai dă-ți superul, dă-ți superul, dă-ți superul. Dă-ți superul. Mă așteaptă să vreau. Ce sunt să moară aia. Pitor. Greetings, I'm Buzz Lightyear. Cum naiba opresc, frate? Inbox? Nu era inbox. Ce naiba fac? I dive, people stay alive. 36 trofee. Do this if I wanted to. Ca să înțelegem. Eu sunt un pic mai prost. Can't believe I have to do this. Dar nu sunt chiar așa de noob la Brawl Stars, adică totuși am 10 trofee. Dacă aș reuși. Bă, This is so lame. a fost prea doar să fac YouTube. Și am zis frate ce să mă apuc. Dar ca gamer de data asta. Bine, și data trecută tot gamer am fost. Buzz Lightyear, come in peace. 12 trofee. Ce Brawl atunci o să fac 12 trofee? Cu Leon? Nu. Cu Rosa? Nu. Probabil. Dar cine aș vrea să fac? Byron? Nu. Să-mi bag bani în Byron? Bă, sincer, n-aș face. Vreau să-mi iau Amber-ul și să-l upgradez la maxim. Nap time. Trebuie doar să scap de Squeak. Squeak ăsta, Squeak. Diving dynamite. Nu știu să mă joc cu ăștia care trag la distanță, frate. Hai mă că iau Lola. Vedem dacă câștigă cu Lola. Ce este asta? Un coșun de coșmar? Ba nu, moș de coșmar, cred. What the heck? What the heck? De cum trage Rosa așa? Mi-am uitat că sunt cu Lola. Bă, frate, am uitat că mă joc cu Lola. Mai dă-mi play, nu se poate, mă, așa ceva. Bă, deci nu se poate, mă, așa ceva. Look at the eyes, Chico. They never lie. Don't you know who I am? Nu. Uită-te și tu cine mă bate și prost.
exit stage right. Mamă, ce tai putem să-mi iau acolo, frate, nu înțeleg. Așa. Bă, nu cred că se vede pe episodul ăsta. Vale. Păi, atrage ca Nosferatu, frate. Ok. Fum, igienă. Look at the eyes, Chico. They never lie. Nu te cred că am webcam. Deci nu se poate să ai webcam. Bă, n-ai ce să-i mai zici. Telefonul ăsta e prea OP. Samsung Galaxy A55 5G. Are totul la 5. Terragheta nouă trofeu. Haide, frate, haide că pot. Pot. Hai, mă, să fii! Mi-am fugit că fie pe cap. I am the drama. Am uist. Ok. Am ăsta e cam enervant. Am uist pe brawleri. Pe harta asta n-ai ce să faci cu... Another day, Nu uist că another asta life e saved. Angelo. N-ai ce să faci cu Angelo pe unele hărți. Pe asta. N-ai ce să faci pe asta. Bă, pe asta vezi că ai ce să faci. Dacă te dai destul de în spate... Mă rog, destul de în spate. Mă rog, pe una apropiere. Ai știe că am mergea. We're looking for a snack. Are, veni jos. Nu prea are cine să ajungă la tine. Rainbow Rampage! Vene, nimeni n-are cine să ajungă la tine. Nimeni n-are cine să ajungă la tine, am văzut. Uite cum arată la ultimata, ești nebun. Bă, ce ranger tare, ești nebun. Rainbow Rampage! You sashay away! 15. I'm here to slay! 12. Get out of my way! Asta are fantoma. Nu cred că poate să treacă prin fantoma. Prin zidul ăștia, nu? În data asta e posibil să mi-am succes pe care nu m-a trecut, da? All fabulous! Bun. Uite, stau rău. Nu. Puta mea. Piciorul să-mi bag. Rocking the bougie bayou aesthetic. Time to let off some steam. Mă, și Colt are aici. Nu ai ce să zici. Uite până unde ajunge. Bine, extrem nu putea să facă cel mai pe brawler din lume, cu HP infinit și cu damage infinit, dar totuși, să pui power infinit. Oh, main character vibes? Parcă mă va atinge careva, bă.
Bă, ești nebun, chiar m-a atins. Am murit. Eu sunt singura persoană care mai cel mai puțin ori din meciul ăștia. Hai la judece tu pe care, nu? Atunci și eu stau și dai de merge aici. Deci da, atât de puțin damage, când am pus să mă pe cod care are poate mi HP-tă, poate mi și ceva. Am murit de 2 ori în meciul ăsta. Și 0 kill-uri. Bun. 10.900. Bine, mă. Ok, cam atât a fost și cu episodul ăsta. 21 minute, în primul episod. Dacă mai vreți episoade, like, subscribe și clopoțel. Ne vedem data viitoare. Pa!